Salutare, astăzi facem topul mașinilor de 4.000 de euro. Pe locul 1 este Skoda Superb, prima generație. Este fabricată din 2001 până în anul 2008. Este o berlină de clasă mare în 4 uși. Are motoare de la 1,8 litri benzină, 2.0 și 2.8 V6, dar și dieseluri de 1.9, 2.0 și 2 litri jumătate V6. Are cutii de viteze atât manuale în 5 și 6 trepte, cât și o cutie în 5 trepte automată. Este o mașină foarte bună, foarte fiabilă, cu mentenanță simplă, cu consumuri foarte bune, mai ales variantele diesel, și veți găsi una foarte bună în bugetul de 4.000 de euro. Pe locul numărul 2 avem Volkswagen Passat B6. Acesta se fabrică din anul 2005 până în 2010, chiar 11, pentru modelul Break. Se face în Germania, în Rusia, în India, dar și în China. Este o berlină în 4 uși sedan, în 5 uși Break, dar și în 4 uși Passat CC. Are o gamă variată de motoare de 1.4, 1.6, 1.8 TSI, 2.0 benzină, 2.0 FSI, TSI, dar și 3.2 VR6 și 3.6 VR6, dar cele mai cumpărate motoare la noi sunt 1.6 diesel, 1.9 diesel și 2.0 diesel, pompe duze. Au cutii manuale în 5 și 6 trepte, dar și DSG în 6 trepte. Este o mașină foarte bună, arhi-cunoscută, le găsești pe toate drumurile, cu mentenanță ieftină, dar și foarte multe piese. Pe locul numărul 3 avem Opel Insignia, prima variantă. Modelul Insignia se fabrică din 2008 până în 2017. Se face în Germania, în Canada, dar și în Rusia. Are la fel motoare pe benzină 1.4, 1.6, 1.8 litri, 2.0 și 2.8, dar și dieseluri de 1.6 și 2 litri. Transmisii în 6 rapoarte automate și manuale. Este la fel o mașină foarte, foarte bună. Au ceva probleme, le veți găsi pe diferite forumuri, dar se rezolvă foarte ieftin. Pe locul numărul 4 avem o preferată de-a mea, un Audi A4 varianta B7. S-a făcut din 2004 până în 2008. A fost sedan, break, dar și decapotabilă în 2 uși și împarte platforma cu Passatul B6. Ca motorizări are 1.6 litri pe benzină, 2.0, 1.8 TFSI, 2.0 TFSI, dar și 3.2 V6 FSI. Iar ca diesel avem 1.9, 2 litri, 2,5 litri, 2.7 V6 și 3.0 V6. Are cutii CVT în 6 viteze, 7 viteze și manuale în 5 și 6 viteze. Are tracțiune față, dar sunt și câteva cu tracțiune 4, adică tracțiune pe toate cele 4 roți. Este o mașină la fel foarte, foarte cunoscută, împarte multe piese cu Volkswagen, fiind făcute de aceeași companie mamă. Și cred că veți găsi una destul de bună și de întreținută în bugetul de 4.000 de euro. Iar pe ultimul loc și preferata mea am deținut mașina asta, este BMW-ul seria 3 E90, care se fabrică din 2004 până în 2013. Se face în Germania, în Africa de Sud, în China, în Mexic, în India, în Thailanda, în foarte multe țări. Are diferite variante de caroserie, sedan,
break, cupe și decapotabilă. Ca motoare, benzina avem 1,6 și 2 litri, 2,5 și 3 litri, 3 litri turbo și 4 litri M3-ul. Iar ca dieseluri avem 2 litri și 3 litri. Cutiile sunt ZF 6HP în 6 trepte, dar și GM și tot în 6 trepte, iar în 7 avem cutii cu dublu ambreiaj, dar și 6 viteze manuală. Este o mașină cu costuri ceva mai ridicate, dar foarte bune, piesele sunt foarte simplu de găsit, cred că este cea mai dezmembrată mașină. Și dacă ești pasionat sau ești tânăr și îți place marca asta, îți place felul în care stai jos și în mijlocul mașinii și mai ales felul în care mergi, este o mașină nemaipomenită. O recomand cel mai mult dintre toate celelalte, pentru că am deținut-o și știu ce înseamnă și cum merg. Acesta este topul mașinilor de 4000 de euro pe care le consider cele mai potrivite, cu o mentenanță cât de cât accesibilă. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, pe data viitoare.